toată lumea, eu sunt Cosmin și astăzi sunt alături de Eri. Aveți canalul lui în descriere, da? Astăzi vom face un episod cu Minecraft. Jucăm amândoi, vedem dacă ne găsim. Haide, Da. intrăm. Stai că pe ăsta n-am Skywars. Nu? Nu. Oh. Păi ai pe survival de. Păi acum. Haide. Asta e că nu merge. Hai să intrăm pe alt. Hai. Ba da, mergi, Hai jucăm. Cosmin. Hai jucăm Dead by Lighting. Oh my god. Nu, lasă. Haide, bă, intră. Oh my god, bine. Cine? Cine e ăla? Cine e ca să fie asasină? Sau cum s-a zice? Nu am trecut, da? Sunt eu asasin. Cine? Dar ia sabia. N-am voie cu sabia. Da, eu nu vreau să spun. E mai bun să putem. Bravo. Număr până la 10. Ca să spun de bă. N-ai voie ca să examinăm. O să fie o leacă de frică. Am făcut un generator. Gata? Da. Sigur? Da. Vin de pe mine asta. Hai mă găsește. Am auzit. Oh my god! Nu! Ce prost e, tot nu mă găsește. Mai ai, cum să zic eu, un minut să mă găsești. Cum? Ba nu, ți dură mai mult când am mai jucat. Am vezi numele? Îmi fac eu din cur. Mă vezi. Da. Uite cum stă el pe acolo. Stau pe shift. Mă, cum treci pe el pe lângă mine. Cum adică? Ai plecat de aici? Da. Da. Juvenil. Mai ai 2 minute. Ca să nu zici că sunt tâltan. Hai mă găsește-mă. Bun, deci sparg. Am plecat de acolo. Am stat și acolo, stai liniștit. Dar nu mai sunt într-un căbănuță din aia. M-am plictisit eu. Eu mă plimb pe aici. Oh, ești pe lângă mine. Da? Într-o casă. Ai găsit? Oh my god! Oh my god, vine! Ce? Ai ceva? Nu. Ai. Oh my god, m-am omorât! Te-am prins. Gata. Am mai os. Dă-ți alea jos și o să vină. Păi hai să ți le dau. Nu, dar eu mi-am ales altceva. Oh, bine. Eu să cer. Da. Crezi că nu te găsesc eu acum urgent? Serios? Da. Serios? Bă, n-ai voie să spargi. Bine. Uite, bă, cum stă țăranul acolo, ăla scragă. Da, vreau să dau, da. Bă, nu mărești. Bă, tu ai voie. Nu. Lasă, vin cu sabie. A, fac un generator, ce mai vrei.
general. Da. Îmi scrie aici. Am găsit intrarea, ieșirea. Stau aici, AFC. Nu să mai știu niciodată. Uite-mă, uite-mă! Lasă, foc după tine. Da. Bă, dă-te armura jos! Hai că stau AFC. Sigur? Da. Sigur? Da? Fucking chiar de la de Bă! Ui! să mă astup! Știu. Hai să jucăm și altceva. Ce mai jucăm? Hai, eu intru pe ceva. Intru pe Skywars. Hai, bă, că eu n-am cum. E, asta e. Lasă. Intru și eu pe arena. Bă, intrăm pe arena PvP? Fuck! Dar totul mi-a apărut ăsta. Cât bine. Nu știu, poate nu trebuie cu mine. Deci atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Cosmin și v-am pat, pa, pa.